Hei, bună dragi prieteni! Eu sunt Ramona, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom vorbi despre hateri. Eu cred că haterii sunt niște persoane cărora nu le place absolut nimic. Nimic. Și dacă tu comentezi ceva urât la canalul lor de YouTube, la fel cum face ei, cu siguranță te vor înjura sau mult mai multe chestii. Eu cred că haterii sunt așa din niște motive. De exemplu, poate că au avut probleme în familie. Sunt multe cazuri de asemănătoare. Da, într-adevăr, a avut probleme în familie. Sau a suferit ceva după cineva. Sau sunt obligați să fac asta, să cred mai tare, mai wow, dacă înjură și se fac gen wow, eu înjur pe toată lumea, că eu sunt rău. Dar nu-i ajută la nimic. Fac doar ca toți să se simtă prost în jurul lor și să iurească cât de cât mai mult. În lumea asta sunt mii și mii de haters. Cum zicea Iuliana Beregoi, I love you haters. În melodia Fac ce simt era faci un party, lista e plină, chiar și haterii vor să vină. Da, cred că s-a referit că haterii sunt ei răi, dar dacă discută cu cineva, poate veni mai buni sau nu știu chiar la ce s-a referit Iuliana Beregoi, de fapt da. Era o mega petrecere, petrecem toate acum, da, în pijamal, da, și vreau să vină și ei, nu? Totuși o teorie, nu? Nu. Atunci chiar nu știu la ce se referea. Tot asta cu mega party și haterii vor să vină până la urmă toată. Dar dacă erau cu vloggeri, cu siguranță n-ar primi haterii. Pentru că după aia zice, uite vloggerul ăla e așa, nu uite că e așa și strica cu toată petrecerea. Nu? Nu? Da! Adică... Dar sunt mulți hateri care s-au transformat în bine. Bine, într-adevăr, recunosc și eu am comentat la multe videoclipuri vlogger, la multe vloguri urcioase. Adică eu am spus un comentariu urât. Asta doar pentru că cânta urât o fată, era ceva gen Cirese mai, așa varai, de fiecare dată când să-mi ai, de fiecare dată, ceva gen, adică oribil. Și veniseră și mama ei și spune, mâine te îmbraci cu cizmele alea. Deci pe bune era și melodia, cânta și ea ca și veniseră și maică-sa care spunea, mâine te îmbraci cu cizmele alea, da? Și am da, deci pe bune a ieșit un video, avea 0 abonați, 0 like-uri și vreo 30 ceva de dislike-uri. Pe bune, acum cum să te abții și să nu comentezi tu ceva urcios? Și era tot așa o chestie oribilă de asemenea, cu cea mai grea provocare. Sau nu, aia nu era chiar așa oribilă, că e totuși o provocare mai greuță așa, adică să fii un vlogger, să ai o grămadă de abonați și să vorbești cu ei doar așa puțin pentru vreo 10 secunde, îți dați seama. Dar era o chestie cum eu sunt adevărata Iuliana Beregoi. Asta și cânt piesa scrisă de mine și Iuliana Beregoi ce-a făcut vina mea, mi-a furat identitatea, dar eu sunt adevărata Iuliana Beregoi. Da, și a început să cântă Iuliana na naturală cum nu e oricine, originală mai dar pe mine. Chestii de astea, deci
Pe bune acum, dacă vreți, scrieți pe YouTube Adevărata Iuliana Beregoi și cred că o să fie ceva cu un țigan. O țigancă de gen. Și o să vedeți acolo, zici că e harci-parci. Pe bune acum, să nu credeți că e adevărata Iuliana Beregoi. Iuliana Beregoi este o persoană minunată, frumoasă, talentată, deșteaptă și cântă superb. Și o blogăriță foarte mare. Are 200 de mii de abonați. Poate chiar mai mult. Știu. Și asta este vorba despre hateri. Dar cred că ei se pot schimba. Da, se pot schimba, nu? Orice om se poate schimba. Dar trebuie să fie, nu știu, mai bun și el, să aibă persoane bune în jurul lor și să, mai ales, să vorbească cu un prieten. Da, mai ales dacă vorbește cu un prieten, va fi cu totul altceva. Uite, eu de exemplu am un coleg în clasă care este hater, nu dau nume. Da, comentează foarte urât, dar la el este o problemă mai gravă. Nu cred că ar fi o idee bună să vi-o spun. Este vorba despre părinți. Și el de atunci a devenit foarte urâcios. Dar când vorbește cu prietenii lui, este o altă persoană. Are nevoie de prieteni. Asta-i tot. Cu un prieten îți rezolvi toate problemele. Și, cu siguranță, da, el vorbește urât în bloguri și așa. Și la școală vorbește chiar foarte urât. Dar îi trebuie un prieten. Un prieten adevărat. Când e cu prietenii la școală, este fericit, râde, face glume, nu înjură, e cu totul altă persoană. Dar pe YouTube vorbește foarte urât, nu știu de ce. Dar eu sunt sigură că acea persoană de la mine din clasă, e un băiat mai exact, ar încerca cu comentariile urâte. Dacă ar fi mai mulți prieteni în jurul lui și nu l-au criticat. Pe bune acum. Acesta a fost vlogul. Vă pup! Ne vedem data viitoare cu un nou vlog. Și vă rog frumos să scrieți în comentarii despre ce vreți să fie în următorul vlog. Că eu nu mai am absolut nicio idee. Vă pup! Pa!